Ce faceți? Tocmai ce am terminat de filmat un clip, nici nu știu, ah, ba da, este 7 și jumătate, voiam să zic că nu știu cât este ceasul. Am terminat de filmat un clip pentru voi cu produse pe care le-am cumpărat în ultimul timp. Am avut produse din DM, Victoria's Secret, Bath & Body Works și Nodino. Și l-am filmat și am terminat de filmat. Îmi doare puțin gâtul că am vorbit o grămadă. Între timp, se aude mașina de spălat, îmi cer scuze și mai și gătesc. O să mai trebuiască să mă duc să dau în mâncare, fac o mazăre, apropo, în cazul în care nu știți ce să mai gătiți. Cu toate că mi-am dat seama că mai aveam de aseară cuscus sau cușcuș, depinde cum îi ziceți voi. Și puteam să mănânc chestia aia, dar probabil poate iau mâine la birou sau iau mazăre, văd eu ce fac. Și da, haideți să trecem. Astăzi trebuia să trecem peste, am vrut să zic. Este luni, 11 decembrie. Trebuia să merg la facultate și s-au anulat planurile, așa că numai bine că am ajuns acasă, m-am apucat să spăl, pentru că am fost plecați în weekend, o să vă povestesc despre asta. M-am apucat să gătesc și am pus și un clip pe YouTube, adică era editat, doar cât l-am băgat pe YouTube, l-am adăugat, mă rog. Am și gătit, mă rog, pregătit mâncarea, am și filmat, e 7 și jumătate, într-o oră și jumătate pot zic că am făcut destule lucruri. Așadar, haideți să vă povestesc ce s-a mai întâmplat în ultimul timp, pentru că eu inițial am crezut că timpul îmi va permite să filmez mai des, dar nu s-a întâmplat chestia asta, cel puțin în ultimele zile, când am fost foarte aglomerată. Nu ne-am mai auzit de mult timp, cred, în timp în care am avut și o indigestie și mi-a fost foarte rău, am lucrat săptămâna trecută luni și marți de acasă, timp în care am reușit să merg să termin aproape toate cadourile pe care le-am de cumpărat, mai am de cumpărat pentru iubitul meu, să completez că deja unul din cadouri este luat, mai am de cumpărat și și atât, cred, dacă nu mă înșel, da, probabil că atât. Nu știu ce mai am de făcut, dar ele sunt și împachetate, toate sub brad, perfecte, doar cât să vină Crăciunul și să le luăm și să plecăm la Bacău, că by the way, de Crăciun, pe 23 am programare la Unghii, la ora 11, parcă, și apoi mergem la Bacău, o să fie trafic, nebunie, îmi imaginez, dar n-am altfel ce să fac, pentru că n-am avut cum să-mi mut programarea de la Unghii. Nici măcar nu mai erau locuri, pentru că acum lucrurile sunt un pic dificile din cauza faptului că am și job până la 6, după trebuie să mai merg și la facultate, apoi mai intervine și programul doamnei care îmi face unghiile, că pe lângă faptul că lucrează o zi, da, una nu, vă dați seama că s-a aglomerat dacă nu lucrează în fiecare zi și e mai complicat. Da. Deci pe 23 plec la Bacău, probabil că mă voi întoarce ori pe 26 seara, ori pe 27 seara, pentru că 27, 28 și 29 lucrez, dar lucrez de acasă, așa că îmi permite să plec seara de la Bacău. Așa, nu știu ce mai vreau să vă zic. Astea sunt planurile. A, de Revelion nu vom face cine știe ce. Mergem la niște prieteni în București, aici nu plecăm. Într-un apartament vom sta toți, vin și niște prieteni din Bacău și suntem vreo 3 cupluri și încă 2 persoane, deci cam 8 cred că suntem. Da, cam asta și cu Crăciunul și Revelionul, s-au amânat multe chestii. Haideți să continuăm ce s-a mai întâmplat în ultimele zile. V-am zis, m-am ocupat de cadouri, de cumpărat, de căutat, de a fost o nebunie întreagă, vă zic sincer. Și sâmbătă dimineața, adică cu 2 zile pe 9, am plecat la munte, la o cabană, la Câmpul Lung Muscel. Am stat doar o noapte, și anume noaptea de sâmbătă, pentru că timp, bineînțeles, și pentru că nu aveam altfel cum toți. Lucram cu toții în următoarea zi, următoarea luni, de fapt, nu în următoarea zi, că următoarea zi era duminică, și nu aveam cum să ne luăm concedii, mă rog. A fost așa o ieșire foarte scurtă, am făcut un grătar, am stat, ne-am jucat seara, am vorbit, a fost destul de drăguț. Cazarea se numea ceva cu view, nu mai știu exact, dar a fost foarte ieftină. Am dat 100 de lei de persoană, deci am fost 6 persoane, 600 de lei toată cabana. De fapt e mai mult o casă, cu 2 dormitoare, o sufragerie și un baie și mai este încă o căsuță foarte, foarte, foarte micuță, doar cu o cameruță mică și cu o baie, atât. Așa și
cam asta am făcut. Am făcut grătar, l-am zis foarte drăguț, mi-a plăcut. Nu mi-a plăcut în schimb că nu era căldură, dar nu înțeleg de ce. Poate nici nu știam noi să facem, că trebuia să faci focul la centrală, gen să bagi lemne, pentru că era o centrală cu lemne. La un moment dat, pentru că nu ai mai băgat pe foc, practic, lemnele la noaptea s-a oprit de tot căldura și am făcut frig. Am înghețat, pe lângă faptul că m-am pus să mă culc la 5 dimineața și nu puteam nici să adorm, deci probabil am dormit pe la 5 jumătate, 6, dârdâiam de frig efectiv. Și apoi la 10 am avut alarma să mă trezesc pentru că trebuia să facem check-out-ul. Am mai stat de pe la 10, mama cheia, mă rog, m-am pregătit, unii au și mâncat, eu n-am mâncat. Și apoi am plecat, adică în jur de 12 am plecat din Câmpul Lung, Muscel, pentru că acolo am fost la cabană, am făcut cam vreo 2 ore și jumătate, pentru că trafic pe autostradă. Apoi am ajuns în București, ne-am dus și am băut o cafea, am mâncat ceva și am ajuns acasă, adică ieri, unde m-am apucat să fac curat, pentru că era dezastru, pentru că toată săptămâna n-am apucat să fac curat și pentru că nu aș fi avut altfel când săptămâna asta. Așa, să știți că am terminat destul de repede, am avut și de călcat, dar m-am mișcat relativ repede și cred că, nu știu, în jur de 7 și un pic m-am pus în pat, pentru că efectiv nu mai făceam față, eram atât de obosită, deci nu mai puteam. Am ațipit, cred că vreo 30-40 de minute, după m-am pus să gătesc ceva, am făcut o salată cu cuscus. Pentru ca să am astăzi la birou și să nu mai dau comandă, că m-am săturat să dau comandă și să cheltui aiurea banii. Am făcut-o pe aceea care se face foarte repede, de aceea m-am avântat să fac lucrul acesta. Și cam asta a fost seara, ne-am culcat destul de devreme pe la 10, apropo, dacă mai auziți ceva pe lângă mașina de spălat, este un fân. Și da, cam asta. Zilele acestea nu se anunță foarte interesante, trebuie să mă gândesc și să-i cumpăr cadoul iubitului meu, să-i completez la cadoul pe care deja i l-am luat. Și trebuie să mai merg la facultate miercuri și joi. Și atât. Alte planuri nu mai sunt. Poate merg la film sau la ceva mâine, nu știu, chiar o să întreb pe iubitul meu dacă vrea să meargă. Mă gândeam să merg la teoria conspirației, cea a lui Bordea, dar nu știu, vom vedea dacă apucăm să mergem mâine, pentru că, sau nu, miercuri și joi nu, că merg la facultate, mâine ar fi o zi ok, pentru că v-am zis, nu am facultate. Și apropo de cadoul iubitului meu de Crăciun, să știți că am vrut să-i fac, mă rog, el mi-a dat o listă, așa am funcționat noi. Și am dat o listă, mă rog, și oricum am văzut ce i-am cumpărat deja, dar asta este. Erau niște suporți de monitor. Sunt niște chestii pe care eu mi le-am imaginat că sunt așa, micuțe. Ei, nu. De fapt, ele sunt așa și le-am luat de la EMAG din Băneasa și am crezut că mi le ambalează și că nu-și va da seama ce este. Ei bine, mi le-a pus acolo în cutia lor fără să fie ambalate și am zis, poftim, ăsta este coletul dumneavoastră. Și eram ceva gen, ok, mulțumesc. Era și el în mall și am zis că, ok, n-am ce să fac, trebuie să vii să mă ajut, pentru că nu puteam efectiv să le care, erau foarte grele. Și până la urmă am văzut ce este, dar aia e, mai cumpăr ceva și mai completez de fapt, că știu ce trebuie să-i mai cumpăr, am așa o vagă idee. Și poate de lucrurile acelea nu va afla, adică cu siguranță nu va afla, că le împachetez repede și nu va vedea. Gata, ne auzim zilele următoare, sper să țin și eu vlogul ăsta câteva zile și să am ce să vă povestesc, pentru că, da, sper să am timp. 3 zile mai târziu, aproximativ aceeași oră, aceeași mașină de spălat pe fundal și eu gătind în bucătărie, mă rog, lăsând la preparat mâncarea, ne auzim și noi. Și asta pentru că n-am mai avut când. Pentru că marți am avut facultate. Nu, marți am fost la film. Miercuri am avut facultate. Astăzi trebuia să mă duc la facultate, dar n-am mai avut chef să merg, sinceră să fiu. Așa că am rămas acasă, mă rog. Am stat, trebuia să plec de la 5 de la job, să mă duc la facultate și la 7 și jumătate terminam, cam pe la aceasta, cam pe la ora asta, pentru că acum este 7 și jumătate aproximativ. Și am zis că n-am chef să fac chestia asta, așa că am rămas acasă, am gătit, am băgat deja 2 mașini de spălat, una am întins-o, am un malder de haine aici, pe care trebuie să-l pun la strâns, mă rog, să strâng toate hainele astea. Am făcut niște paste la cuptor de data aceasta, n-am mai făcut până acum, sper să-mi iasă și nici nu aveam toate ingredientele în casă, așa că am făcut eu acolo o invenție de-a mea. Mai am de editat un clip, mai am de, mă rog, să văd și ce fac cu clipul ăsta cât am filmat și da.
Asta am vrut să vă zic. Dar, în același timp, vreau să vin la voi, hopa, și cu ceva update-uri despre produsele de make-up pe care le-am tot folosit în ultimul timp. Sunt câteva pe care le-am încercat, așa că vreau să vă zic astăzi fugitiv ce vă recomand și ce nu vă recomand. În primul rând am rimelurile astea două sau aceste două mascara de la Essence din calendarul Advent, pe care voi încă nu l-ați văzut, din păcate. Urmează. Este filmat, este editat, încă n-am avut timp să-l urc pe YouTube. Avem așa, Define Volume și Bold Volume. Acestea două sunt. Ăsta are o pensulă mai groasă, nu pot să zic că îmi place la fel de mult ca ăsta care are o pensulă subțirică, numai că combinația pe care eu o fac, îl aplic pe ăsta cu pensula subțire care îmi place mai mult, ca prim pas, și pe ăsta al doilea pas ca să-mi dea volum. Așa, stați să văd ce am mai testat în ultimul timp. Am mai testat și acest... cum se cheamă, iluminator, care pot să zic că îmi place, este auriu, se potrivește destul de bine. Este, îl poți aplica treptat, în așa fel încât să nu se vadă auriu dintr-o dată pe față, deci pentru mine este super ok. Da, stai să văd dacă am aici toate produsele. Trebuie să-mi vină și cutiuța de la Look Fantastic, care nu știu când va apărea. Asta a fost primit în cutiuța de luna trecută. E un pigment pe care vedeți că l-am folosit. E un picuț, îmi place ca textură, dar nu îmi place culoarea. Bate așa un picuț spre gri și pare că sunt un panda sau că am ochii destul de vineți, că n-am dormit azi noapte, am cearcăne. Asta este brandul. Am înțeles că este unul destul de popular, habar n-am. La fel, mai am aici un... în care era să-mi bag degetele. De la Essence îmi place foarte mult nuanța, este potrivită pentru mine, o port. O mai aveam nuanța de fapt în alte palete, dar îmi place foarte mult. Mai avem aici. Să știți că multe din produsele mai am și prin geanta pe care o port eu zi de zi la birou sau din care mai mut eu chestiile, că nu o port chiar pe aceeași în fiecare zi și de aia nu le-am aici. Am concealer multitasker de la Rimmel London, îmi place maxim, super recomandare și un preț foarte bun. Și mai am aici un ruș pe care l-am primit cadou, 077 Asia de la Rimmel London. Asta este nuanța, nu pot să zic că îmi place neapărat rujul, pentru că nu prea folosesc din acestea cremoase. În ultimul timp am început și eu să mai folosesc, dar nu sunt preferatele mele, le mai folosesc oricum. Mai am aici un balsam de buze, ăsta l-am primit în calendarul Advent, care îmi place foarte mult, că e așa cu glitter în el. Foarte, foarte drăguț este. Dar ce rău îmi pare că nu am aici mai multe produse să vă arăt. Și paleta, asta și cu asta. Stai că mai avem una. Îmi plac mult ambele. Asta am primit-o gratis în, la Penotino ceva. Nuanțele sunt așa neutre, avem și nuanțe de maro, eu por foarte des. Nu-mi place nuanța asta de aici, din mijloc, griu ăsta, pe care nu-l folosesc, dar restul mi se par potrivite. Așa, chiar le-am folosit în ultimul timp și îmi plac foarte, foarte mult. La fel, o paletă pe care am primit-o în calendarul Advent de data aceasta. Una dintre ele va ajunge și la voi la giveaway, într-o altă nuanță, care este superbă, adică este foarte pigmentată. Chiar e mișto paleta asta și îmi place foarte, foarte mult. Se numește Bronzy This Way. Așa. Ca să văd ce mai am aici despre care trebuie să vă vorbesc. Avem și fonduri de ten noi. Despre asta nu știu dacă am apucat să vorbesc cu voi, dar mie nu-mi place. Se numește NYX Blur 02 Fair. Nuanța mi-am luat-o prea deschisă. Dacă îmi luam 03 era roz, iar 04 mă gândesc că era mult prea închis pentru mine. Așa că am luat nuanța asta, care mi s-a părut că se potrivește, dar este oarecum foarte, foarte, foarte albă. Și problema la el este că e foarte, îmi usucă fața. Chiar dacă îmi pun cremă foarte hidratantă pe dedesubt, îmi usucă fața, așa că nu știu ce să zic. Eu îl combin cu alte fonduri de ten și așa funcționează. Fondul de ten pe care mi l-am recumpărat și pe care l-am folosit în ultimele două săptămâni în fiecare zi este acesta, are și acoperire medie, chiar îmi place. Wet n Wild Photo Focus Foundation, nuanța mea fiind Soft Ivory. Așa, un fond de ten pe care l-am luat din Primark, care a costat 20 de lei, care ghiciți ce, chiar pot să zic că îmi place. El este un picuț deschis. Pentru că era singura nuanță care, să zicem că mi s-ar potrivit următoarea, era foarte închisă, așa că l-am luat pe ăsta ca să-l combin cu un fond de ten mai închis. Îmi place, nuanța este 01 Porcelain. Textura este așa, destul de groasă și acoperă, numai că v-am zis, eu îl combin cu un fond de ten hidratant.
și un picuț mai închis. Cam astea sunt produsele pe care le am la îndemână în ceea ce privește make-up și sunt noi. Mai am creme și chestii de corp, dar nu le am aici sau sunt în baie sau v-am zis că mai am ceva make-up și ceva creme pe care le-am lăsat în geanta de cu care merg eu zilnic la birou. Mă duc să văd ce face mâncarea. Mă apuc să-mi fac treaba și noi ne auzim probabil mâine când vreau să merg la cumpărături și mi-am propus să vă arăt aici cumpărăturile pe vlog pentru că nu vi le-am arătat de câteva săptămâni bune. Hello! Bine ați revenit! Așa cum v-am promis, astăzi am fost de fapt la cumpărături la Lidl. Am zis inițial că o să mă duc și în Kaufland, dar până la urmă am ajuns să le cumpăr pe toate din Lidl și vă povestesc eu de ce. Ideea este că v-am zis de ieri, cred că când am apucat să mai filmez pe vlog aici, că urmează să merg astăzi la cumpărături și că o să vi le arăt. Asta vom face. Am reușit să pun mâna pe niște chestii pe care mi le doream. Două din trei. Și inițial am fost la un Lidl, de unde mi-am cumpărat tot ce aveam nevoie și pentru că am găsit doar o pungă de turtă dulce pe care o să o vedeți voi, imediat, am zis că hai să mai mergem la un Lidl. Și am fost la un alt Lidl, pentru că pe lângă această turtă dulce, de unde voiam să mai îmi cumpăr încă o pungă, două, pentru că în Lidlul anterior găsim doar una, voiam să mai caut niște zmeuri învelite în ciocolată, un fel de franui, dar fără să fie înghețate. Și n-am găsit. Și am zis că ok, hai să mai facem o încercare, pentru că mai aveam oarecum în jur încă un Lidl. Și am fost la al treilea Lidl, ca să-mi iau aceste bucăți de zmeură învelite în ciocolată și până la urmă n-am găsit. Așa că mă mulțumesc doar cu două din trei lucruri din care mi le doream. Dar hai să începem întâi cu produsul ăsta pe care l-am aici, și anume hârtie igienică. Sunt sigură că doreați să știți acest lucru. Și lucrul de care vă vorbeam este această turtă dulce. Cam așa arată. Miroase divin. E în formă de inimă, fix ca pe ambalaj. Costă 10 lei și în interior cred că are un fel de caise, umplutură de caise acoperită cu 21% de ciocolată neagră. Sincer, dacă una din colegele mele nu luaseră astăzi, nu și-a dusese de fapt la ea turta asta dulce, sunt sigură că nici dacă aș fi văzut 7000 de bucăți de pungi din astea, eu nu aș fi testat niciodată, pentru că mie nu pot să zic că îmi place turta dulce. Dar asta e ceva de vis, efectiv. Deci îmi plouă în gură și am mâncat câteva din ele. Este superbă, costă 10 lei și este cu ciocolată neagră. Am mai cumpărat una din al doilea Lidl, așa, la fel, tot cu ciocolată neagră și umplutură de caramele. Și din al treilea Lidl în care am fost, am luat tot aceasta, care este la fel cu umplutură de caramele, numai că este cu ciocolată cu lapte, nu cu ciocolată amară. Sincer, mie nu-mi place ciocolata amară, dar asta este mult, mult mai bună decât asta. Asta parcă are așa un pic de gust de lapte praf, nu știu, dar e bună și așa, o pot mânca, dar dacă e să aleg între astea două, o aleg pe aceea cu ciocolata amară. Și un alt lucru pe care l-am tot văzut pe TikTok sunt acești Melting Snowman, cum se cheamă, omuleți de ciocolată, care practic sunt de fapt niște figurine. Stați să vă citesc pe spate. Figurine din ciocolată cu lapte umplute, cu 29% cremă cu caramel, decorate cu 3,5% bucățele din spumă de zahăr. Ciocolată cu lapte conține substanțe uscate de cacao, mă rog, 10 bucăți. Se dizolvă 3-4 figurine în 200 de ml de lapte cald după gust. Deci trebuie să pui figurinele de astea în lapte, de exemplu, dacă pui mai puțin lapte, clar mai scazi și din cantitatea de figurine. Nu știu exact cum sunt, dacă aș putea să le desfac să le văd, pentru că sunt atât de curioasă. Am luat ultima pungă din asta, la fel și cu turta dulce din primul Lidl, tot pe ultima am luat-o. Sunt destul de drăguțe și miroase a lapte. Cam așa arată ea, nu știu dacă îi vedeți. Și pe spate aici are niște bezele. Fie pe ele că sunt umplute cu caramel. Caramelul nu este neapărat printre aromele mele preferate. Îmi place mai mult caramelul sărat, dar abia aștept să testez asta. Eram atât de fericită când am văzut chestia asta. Deci nici nu vă imaginați. Abia aștept să-l testez. Da, foarte, foarte fericită sunt. La fel, un lucru, ăsta l-am mai testat și știu cum este. Profiterolul acesta, sper că l-am luat pe cel care trebuie și că nu bat câmpii, este delicios, de la Deluxe. Deci, practic,
doar în perioada asta putem să mai testăm sau de Paște, că și atunci mai bag gama asta de lux. Sunt bucăți de profiterol cu ciocolată și în interior au cremă de vanilie. E superb, conține alcool, deci dacă conduceți nu cred că e recomandat să testați, să gustați înainte. Am mai luat și o pâine din asta mare, neagră, boierie până la ultima felie. E o pâine boierească care costă vreo 10 lei. Sincer, nu mai știu ce pâine să iau, pentru că mi se pare că nu au neapărat un gust extraordinar de bun, așa că am luat-o pe asta pentru că totuși mai are un pic de gust de pâine. Așa. Mai avem aici brocoli. Ăsta l-am luat doar pentru că de obicei nu prea mai găsesc brocoli în Kaufland și l-am văzut pe ăsta care, by the way, s-a făcut aproape 7 lei. S-a scumpit foarte mult, dar l-am cumpărat să l-am în casă, că mie îmi place. Și am mai cumpărat ton din acesta, care nu este în ulei. Îmi place și ăla în ulei, dar ăsta este un picuț, un picuț, stați să vi-l arăt cum trebuie, mai sănătos. Este în suc propriu, foarte gustos tonul lor și foarte ieftin, costă vreo 5 lei. Chiar are gust de ton, adică pentru prețul ăsta mi se pare super ok, ținând cont că am mai luat din Kaufland, care costă vreo 10 lei și avea un gust oribil și l-am aruncat. Am mai luat niște brânză din asta Feta Dop, din lapte de oaie și lapte de capră maturat în saramură. N-am mai mâncat niciodată din asta. Zice că este un produs fabricat în Grecia, practic. Mi-am mis și puțin foame acum și deja îmi plouă în gură. N-am mai testat, sunt super curioasă să văd cum este. Am mai luat mandarine, clementine, ce-or fi astea. Erau 5 lei kilogramul, sper că n-au mai căzut, așa că am cumpărat. Am, cred că, jumătate de kilogram aici. Dar n-am luat foarte, foarte multe. Brânză făgăraș, pentru că vreau să fac brânză cu smântână săptămâna viitoare și am luat și mălai. Am așa, brânza făgăraș este asta de la Pilos, destul de bună din punctul meu de vedere. Tot pentru asta am mai luat și brânză proaspătă de vacă, pe care probabil o să o amestec cu asta de făgăraș. Văd eu exact cum și pun sarele, fac așa să fie mai sărățele. Așa. Am luat și niște mortadela. Am mâncat în ultimul timp mortadela și mi s-a părut foarte, foarte bună. Și am luat-o pe asta de la Dulano Selection cu fistic. Cam așa arată. Și o să încerc în seara asta să-mi fac cu pâine din aceea ceva sandwich. Sper să fie bună. Am mâncat într-un panini acum câteva zile, o săptămână, să zicem, și mi-a plăcut foarte mult. Eu nu sunt neapărat fană mortadela, dar mi-a plăcut aia și am zis că hai să mai testez. Am mai luat și un cheddar. Cheddar îmi place foarte, foarte mult. De la Milbona. Sunt câteva felii aici. Sper să fie gustos ăsta pe care l-am cumpărat. Am mai luat și două din astea de cârnați fix, de pasăre și porc. Ăștia sunt. Și am mai luat și doar de porc. Costă 9 lei. Nu sunt neapărat sănătoși, dar sunt extrem de gustoși și îmi plac foarte mult și mie și iubitului meu. Brioșe din astea le-am luat pentru că mai îmi iau eu la birou dimineața, pentru că mă ia, eu nu mănânc acasă și beau doar o cafea și mă ia stomacul, îmi scoate sunete și așa că am zis că e numai bine. Am mai luat niște capeletti, paste făinoase cu umplutură de șuncă de porc crud uscată în stil italian. Vreau să le fac cu ceva cum se cheamă, sos, am niște pesto roșu parcă și vreau să fac cu el, nu știu pentru câte porții, cred că eu am gândit că o din asta, m-am gândit că o din asta ne ajunge pentru două porții și cum vreau să-mi iau și eu la birou și să aibă și iubitul meu acasă, pentru că fiind în concediu trebuie să-i las ceva de mâncare, am zis că două din astea sunt patru porții perfecte pentru cât vom mânca eu cât vom mânca noi, de fapt, săptămâna viitoare. Tot pentru sandwich-uri am mai luat niște șuncă din pulpă de porc. Din aceasta sper să fie bună. Nu știu dacă am mai testat-o pe asta. Asta am mai testat-o cu pui și ardei roșu și îmi place. Așa, este un picuț mai sănătoasă. Are 97% carne fără monoglutamat de sodiu. Și parcă, uite, asta are 75% carne. Deci este un picuț mai sănătoasă, să zicem. Am luat niște roșii pe care aș vrea să le mănânc totuși cu feta aia. Sper să meargă. Așa. Am mai luat niște grana padano din acesta, de la Milbona.
Am mai luat și parte să am în casă. Le-am luat pe astea de la Combino. Este brand propriu Lidl, dacă nu mă înșel. Și au fost câteva 3-4 lei. Cam așa arată. Sunt niște pene simple. Am mai luat, pentru că vreau să fac salată orientală, măsline negre fără sâmburi. Mie îmi plac foarte mult măslinile, iubitului meu nu-i plac. Așa, le mănânc eu, nu e nicio problemă. Am mai luat niște castraveciori din aceștia murați cu chili. Sper să fie bun, că am luat săptămâna trecută niște castraveți din Kaufland oribil și nu-i pot mânca, efectiv, că n-am ce să fac cu ei, dar ăștia sigur îmi vor plăcea, că sunt cu chili. Niște bonuri. Și mai avem aici un din ăsta de usturoi, cam așa, un plic din acesta cu usturoi granulat. Iubitul meu și-a luat o ciocolată de la Heidi din aceasta, din aceasta intens, mie nu-mi place, ciocolata amară. Și ultimele lucruri, și-a cumpărat niște chipsuri, chili chicken wings, prime, ceva de la săptămâna americană, nu cred că îmi vor plăcea mie astea, sincer să fiu. Și-a mai luat niște chipsuri de la Chio cu barbecue, probabil că astea voi mai mânca și eu, că îmi plac. Iar aici mai avem 3, 6, 12 din acestea de cola, pe care le băgăm la frigider și le mai bem, mai mult el decât eu, că nu pot să zic că mai sunt așa mare fană cola în ultimul timp. Nu știu de ce, n-am un răspuns, n-am, habar n-am. Parcă îmi place mai mult Schweppes-ul sau Fanta, nu mai simt neapărat gustul la cola, mă gândesc, sau cel puțin așa cred. Asta a fost și clipul de astăzi. Vlogul acesta. La mine este vineri, vreo 9 ceasul. Urmează și eu să mă duc să strâng astea și să mănânc un sandwich ceva. Și clipul acesta probabil o să apară la voi duminică. Eu așa... Asta a fost tot. Vă mulțumesc din suflet că sunteți aici alături de mine. Vă mulțumesc că vizualizați clipurile. V-am pupat. Ne vedem la următorul clip.